Wow, cred că o să stau în colțul ăsta ca să nu mă bat uh, fix în ochi proiectorul. Salut! Mi-am scris numele abia pe ultimul slide, acum îmi dau seama că puteam să scriu și pe primul. Dan Ștefancu, lead engineer aici la Ranking Coach, împreună cu Teolin, care este fostul meu coleg în echipa de la Ranking Coach. Începem astăzi o serie de prezentări despre design patterns în TypeScript. Noi am trecut cam prin toate known to man în echipă, ne-am documentat, am venit cu exemple de astea și ne-am gândit să le dăm și comunității cumva. Astăzi o să începem cu două. Eu o să vă vorbesc despre mixing și Teolin o să vorbească despre factory. Le-am ales, cumva am zis, hai să începem cu două interesante, să nu începem cu singleton și cu... că poate toată lumea e familiară cu asta, dar o să trecem prin toate. Noi le avem structurate pe pattern-uri creaționale, structurale și behaviorale. Nu știu care e cuvântul în română. Da. Exact, de comportament. Bun. Ăsta este un mixin-ul, este un pattern structural și pentru ce putem să-l folosim. Slide-urile toate sunt în limba engleză, dar prezentarea va fi în limba română. Practic, pentru a adăuga funcționalitate la clase și pentru a avea cod cât mai modular. Pentru cei care au lucrat și în alte limbaje, avem, nu știu, în Scala, avem traits, în PHP avem traits. Mixin este soluția de TypeScript pentru cam același lucru. Cam asta este structura noastră. Vorbim despre ele, vorbim use case-urile pentru ele. Cu ce ne ajută mixin-urile este exact ultimul punct trecut acolo, multiple inheritance în TypeScript. Avem și soluții suboptime pentru a face același lucru. Putem să avem clase pe care să le tot extindem, care tot adaugă funcționalitate, doar că codul va ajunge destul de greu de menținut în stilul ăsta. Sau, desigur, putem să avem aceeași funcționalitate pe care o reimplementăm în multe clase și nici asta, după părerea noastră, nu este optim. Ca și best practices pentru mixins, da? Sunt bine de definit fiecare în fișierul lui, în clasa lui, și fiecare să conțină un singur behavior, un singur comportament, o singură, da, să respecte, cum am scris și acolo în punctul 2, single responsibility principle, da? Și punctul 3, o să vedeți, am venit cu două exemple, o să ajungem și la partea de cod, am venit cu două exemple. La punctul 3 trebuie luat în considerare ordinea în care sunt aplicate mixin-urile, pentru că putem să facem niște chestii creative, dar putem să ne și împușcăm cumva în picior cu mixin-urile. Ok, cam asta este partea de teorie. Acum exemplele le-am definit aici în text și imediat o să ajungem în cod să le și vedem ce înseamnă. Practic, cele două exemple este Shapes și Shapes Logger. Avem, nu știu, niște forme, cercuri, pătrate, whatever, și avem funcționalități gen resizable, rotatable și putem să adăugăm altele. Da? Astea le putem adăuga ca și mixin-uri. Cum arată o funcție care aplică mixin-ul? Ne dăm seama că poate ar fi trebuit să începem cu prototype, să vorbim despre design pattern prototype ca să înțelegem mai bine codul de aici, dar basically extindem prototipul clasei pe care o folosim și adăugăm funcționalități noi. Exemplul ăsta este luat fix din documentația
de TypeScript. O să aveți la final și link spre documentație, dar ăsta este tot codul care face ca, nu știu, o clasă să o putem extinde cu alte mixinuri. Da? Bun, o să ne ducem aici în cod să vedem da, chiar înainte să încep prezentarea, mi-am dat seama că aveam un typo și era ADN în loc de AND acolo și am corectat codul on the go. Avem o clasă Square care tot ce știe să facă este să draw-e ceva. Dar, pentru că vedem un pic mai jos că am aplicat un mixinul, aici soluția pe care vă ofer documentația nu ne arată 100% cum să punem în practică și aici facem o mică șmecherie. Considerăm Square-ul ca și interfață care extinde celelalte mixinuri. Chestia asta ne permite ca atât la runtime cât și în tipul codului să avem, nu știu, și code autocomplete și să știe și TypeScript-ul și JavaScript-ul de ce se întâmplă acolo. Da? Deci noi putem să facem aici, ne dă autocomplete-ul toate metodele care sunt și din celelalte mixinuri, da? Folosind chestia asta. Dacă ne uităm un pic în resizable, da? Ăsta nu face nimic decât are o metodă de resize, da? Și la fel rotatable are o metodă de rotate, da? Și cum am zis, pentru că facem șmecheria asta cu interfețe, singurul neajuns la metoda asta este că va trebui să exportăm astfel încât compilatorului să-i convină, trebuie să exportăm ca default clasa. Asta este singurul neajuns. Fără default, fără default nu ar trebui să zicem export class, dar o să comenteze, hei, stai un pic că ba e definită ca și clasă, ba ca și interfață. Deci cumva asta este soluția cea mai practică pentru a folosi mixin-ul, cu micul neajuns că este exportat ca default, deci îl vom importa sub ce nume vrem în altă parte. Asta este primul exemplu, da, pentru mixin. Avem și un al doilea exemplu care, v-am zis, avem același lucru, doar că aici, în clasa de resizable și clasa de rotatable, la rândul lor, aceste mixinuri au și ele mixinuri și am adăugat un logger. Și aici vedem un comportament foarte interesant. Că dacă mergem înapoi în clasa de Square, care o avem ca și înainte, care extinde resizable și rotatable, noi aici putem, asta era fix punctul de care vorbeam în prezentarea teoretică, noi și aici putem direct folosi logger-ul, care este mixin de fapt al resizable și rotatable. Chestiile astea poate să intre și în conflict. Dacă avem funcționalități diferite, sub același nume, da, putem avea surprize. De asta, de fapt, surprizele nu sunt chiar atât de mari. Dacă ne uităm la codul de apply mixin, o să vedem că ultimul mixin adăugat îl va suprascrie pe, sau invers. Hai să ne uităm la cod. Nu, primul va fi tot timpul luat în considerare. Deci dacă avem aceeași funcționalități sub același nume adăugate de mai multe ori, da, doar prima implementare va fi luată în considerare, pentru că după aia va avea deja
own property sub numele respectiv. Cam asta este partea de cod. Haideți să vă arăt că și merge. Rulăm, nu știu cât de mare sau mic se vede, shapes logger, da? Ne output-uie toate textele și dacă rulăm shape simplu, face fix același lucru. Am făcut o mică diferență în cod ca să vedem că nu e it's not the same code. Unele sunt cu literă capitală, literă inițială mare și altele fără. Da? Practic unele scriu direct în consolă și celelalte folosesc, cum v-am arătat, cred că nu v-am arătat loggerul, cum arată el. Clasa logger este folosită ca mixin, e o clasă în pielea goală, nu are nimic interesant decât un console log și un console error. Dar practic este folosită de absolut toate metodele mai departe, de toate metodele claselor mai departe. Cam asta este. Aici aveți prezentarea asta și prezentările următoare. Am făcut un repo pe GitHub, vor fi acolo. Tot ce vedeți aici este de fapt un Markdown care a fost transformat într-un HTML navigabil. Toate chestiile sunt sub Git, vor fi pe GitHub și puteți avea acces la ele. Vă mulțumesc! Am fost Dan Ștefancu și aștept de... Deci, întrebarea mea era referitor la apply mixins, că nu am înțeles de ce mai avem nevoie de apply mixins dacă am făcut deja extend. Că practic ai folosit aceiași parametri, bine, nu parametri, dar ai zis extend la clasele alea două și după aia la apply mixins i-ai dat ca al doilea parametru tot alea două, dar le-ai pus într-un array. Deci, nu am înțeles de ce repetiția asta și de ce nu vine by default, gen TypeScript-ul cu chestia aia. Aici nu am făcut decât să forțez la nivel de interfețe să se extindă unele pe altele, astfel încât în TypeScript să am acces la code completion din celelalte. În JavaScript ar fi mers și fără partea asta. This is just some sugar on top, astfel încât să-ți meargă code completion-ul. Da, asta este implementarea care practic modifică prototype-ul și adaugă metodele de care ai nevoie. Da, menționat și în prezentare, dar... Ok. Salut! Întrebarea mea e dacă ați aplicat cumva pattern-ul ăsta pe un codebase suficient de mare. Da. Că știu că în React acum mulți ani au apărut mixin-uri și au fost văzute ca un anti-pattern, că creau numai probleme. În special faptul că se suprascriau. Da. Chiar nu știam dacă să includ neapărat în prezentare sau nu. Avem un parser de date care lucrează pe, nu știu, vreo 2 milioane de obiecte zilnic și care are, nu știu, vreo 15 secțiuni și vreo 40 de... Am împărțit în secțiuni și după aia componente, pentru că, nu știu, un title era reutilizabil aproape în orice secțiune. E folosit în producție de vreo 3 ani de zile, merge excelent și a fost foarte, foarte ușor de menținut. Pentru băieții noi în echipă a fost un pic complicat că, ok, codul ăsta nu are nicio legătură, e totally decoupled de codul din partea cealaltă, cum se folosește. Dar după ce s-au prins,
cum funcționează. Chestia asta îți permite să le și testezi în izolare perfectă toate bucățile. Și după ce s-au prins cum funcționează, deci ăsta doar extinde bucățile celelalte. Că, de exemplu, în producție, în clasa care folosește mixinurile, avem doar o singură metodă de parse care doar aplică toate componentele de care am nevoie acolo. Doar le coluie pe toate, nu face nimic altceva. Și da, cum am făcut și aici, partea cu logging-ul a fost mult mai ușor decât să redefinesc un logger în 1000 de părți. Am adăugat practic 2 cuvinte în plus, odată aici în definiție și odată în mixin. Deci ca să se pun la întrebare, da, e în producție de câțiva ani și merge extrem de bine. Alte întrebări, dacă mai sunt? Bine, vă mulțumesc frumos, să-l ascultăm și pe Teolin.